Oștaie îmi zăvgă alolai, Zorea băjăcat Milana. Urda aujin farajă, mai da avdanima ajă, Îștârlag mân îșuai, alolai, Rakanzinen din majarăc, Ișcu cât îșuiș mădarăc, Urșoarăc din șvon, omă bun. Jindone fıtırna sărân, nalunăr, da fıt yaşarân, Şahahon kuştay, ahoş say, İşkumun kuşkomul vayış, Oddıdır zasugna vayış, Biramın saray, alolay, Şuktamın haşiş argomay, Oddam bazurin argomay, Mada jardajon, Omă bun, bazurinda важна бăștă, Masa adihcă năfăștă, Masa bafălai, alolai.